Dacă cumva ești unul din oamenii care în perioada următoare dorește să obțină un credit ipotecar, te rog, rămâi un minut ca să-ți spun ce greșeli să nu faci în relație cu banca și cum poți fi informat corect fără niciun cost. Bună, numele meu este Lavinia, sunt consultant Impera și vreau să afli ce trebuie să știi înainte de a lua un credit ipotecar. În primul rând, nu da avans imobilului pe care dorești să-l achiziționezi până nu ai o preaprobare de la bancă. Se poate întâmpla ca dintr-un motiv sau altul să nu ți se acorde creditul ipotecar la timp, iar tu să pierzi avansul și imobilul rezervat. În al doilea rând, trebuie să te asiguri că imobilul nu are sarcini, este vandabil și că acesta este un imobil agreat de bancă. Trebuie să știi că banca nu finanțează orice fel de imobil. De exemplu, un imobil din cărămidă nearsă nu este finanțabil, așa cum nicio proprietate departe de orașele mari nu este decât dacă dispui de un avans consistent. În orice situație ai fi, pentru a elimina orice risc, vă recomand din inimă să apelați la un consultant financiar. Dar atenție, un consultant care nu percepe comision. Atât eu cât și colegii mei consultanți Impera nu vă percepem vreun comision. Noi suntem comisionați de către băncile din piață, însă suntem reprezentanți ai clienților, adică ai voștri. Așadar, îți spunem ce acte ai nevoie pentru analiza financiară, îți facem analiza comparativă a băncilor din piață, alegem împreună cea mai mică dobândă în funcție de profilul tău, îți obținem creditul și tot noi ne ocupăm și de actele imobilului. Verificăm ca acestea să nu aibă sarcini și pregătim dosarul pentru notar. Suntem lângă tine și coordonăm tot procesul de creditare până la cel mai mic detaliu. Scapi de drumurile din bancă în bancă și primești consultanță de excelență, câștigând timp și bani. Completează formularul de mai jos și spune-ne cu ce te putem ajuta. Pe curând!